pe jos de frică, pământul s-a cutremurat. Primiți la mormântul gol, de numai îngăprat. Astăzi suntem mântui și Hristos s-a înviat. Biserica astăzi te înalță mai sus în patio de iubitere. Viața să-și fie reală în sus, o venică zi de înviere. Femeile cu teamă se uită în joc deodată, sigilele srupte și piatra răsturnată. Și îngerul le spune, nu mai apăsat, de ce vă este teamă? Hristos a înviat! Și ele lasă smirna și vașul cu prideașul, aleargă prin cetate cuprinse de fantasmul. Șemile ucenicii, să fie adevărat, iar ele strigă într-una, Hristos a înviat! Apostolii în grabă și frica lor adâncă, aleargă în grădină la grada cea stâncă și iată că mormântul e gol. Ce s-a întâmplat și îngerii proclamă, Hristos a înviat! Iar undeva în umbră, fugind prin coridoare, cu sulițele în plața cea mai mare, soldații de la groapă se adună la palat și îi spun lui Caiafa, Hristos a înviat! Împiedicați în ciucuri și în grele patrafire, aleargă mari preoți întoși pe dos în fire. Mânia li se arată în glasul turburat. Auzi ce se vorbește? Hristos a înviat! Cu fața în pană, Simon e prins de rămâșcare. În vremea când el plânge, chiar Domnul îi apare. Îl mângâie în tăcere și stă cu el la spate. Și Petru știe sigur, Hristos a înviat. Iar seara când se adună, apostolii cu frică și ușile închise și nu știu ce să zică, deodată Domnul cu ei ca altădată. Și atunci cu toții strigă, Hristos a înviat! Hristos a înviat, cântați de bucurie sfântă, toți îngerii cei minunați și tot pământul cântă. Hristos a înviat din morți, a triumfat iubirea. Îl preamăresc îngerii toți, azi lumea întreagă cântă. Hristos
Iisus, ieșit al mormântului. Ieșit de înviere, ce mare bucurie, a triumfat viața, Hristos ne e tărie. Aducem astăzi slava, iubirii ce și-a dat, și pune Scriptura, Hristos a înviat. A înviat Hristos Mesia, toți îngerii creșari din cor, a Domnului Sfânt, de tăria, fie slava în vecii vecilor. E ziua marii biruința celui preanalt. Cântați cu cetăți sfinți, Hristos a înviat. E ziua bucuriei azi și a cântului curat, căci lumea întreagă a proclamat, Hristos a înviat. E ziua sfântă înviere, cea harului curat primim ceresc ca să putem. Hristos a înviat. Veniți să cântăm, Hristos a înviat și vrea să-i închinăm celui ce ne-a salvat. Și când ți se spune, Hristos a înviat, să răspunzi cu bucurie, adevărat a înviat! Amin. Astăzi ori ne veselim, căci pe Domnul îl iubim, împrejurul lui venim și divin l-am slujit. Plin de bucurie, noi cu veselie, îi aducem mulțumire. Plin de bucurie și de veselie, pentru marea lui iubire. Plin de bucurie și cu veselie, îi aducem mulțumire. Plin de bucurie și de veselie, pentru marea lui iubire. Slavă, slavă îi vom cânta, numele îi vom lăuda, și în lume cât vom sta, adevărat îl vom urma. Plin de bucurie, noi cu veselie, îi aducem mulțumire. Plin de bucurie și de veselie, pentru marea lui iubire. Plin de bucurie, noi cu veselie, îi aducem mulțumire. Plin de bucurie și de veselie, pentru marea lui iubire. Plin de bucurie, noi cu veselie, îi aducem mulțumire. Plin de bucurie și de veselie, pentru marea lui iubire. Hristos a înviat! se îngemânează noaptea cu zorii dimineții și ziua de sabat aproape e sfârșită. O săptămână nouă e gata să înceapă. Pe Golgota e jale, căci lumea e mântuită. E vie amintirea alegerii greșite, când Iscarioteanul pe Iisus l-a trădat, când foi ales Baraba, târharul spre iertare, și Domnul de mulțimea întreagă condamnat. Răsună încă valea de strigătele lumii, noroadele scandează, să fie răstignit. 30 de arginți, atâta să valoreze viața a celui ce din slavă s-a dat înspre jertfire, e prea târziu regretul, dar n-a știut Satana că-și va învia Hristosul, că El e mântuire. Cel prețuit murita s-a împlinit Scriptura, păcatul omenirii asupra lui a luat. Dar templul și Mesia, ținându-și promisiunea, din colț și din pline, din nou s-a înălțat. Maria Magdalena și cealaltă Marie, când de dimineață, veneau spre mormânt. Cine ne va prevăli în piatra de la ușa mormântului? Cine ne va lua piatra la o parte? Au fost pe loc cuprinse de panică și teamă din ce se coborâse un înger de vământ. Geme întreaga zare, cu tremură țărâna, în haine de zăpadă și chipul ca un fulger, înlătură piatra și apoi pe ea se așează. Femeilor vorbește duios frumosul înger. Nu vă temeți, că știu că voi căutați pe Iisus, cel care a fost răstignit. Nu este aici, a înviat după cum zisese. Veniți de vedeți locul unde se încea Domnul și duceți-vă repede de spuse cuțăniților lui că a înviat între cei morți. Iată că ei merge înaintea voastră în Galileea, acolo îl veți vedea. Iată că v-am spus lucrurile acestea.
El a plecat repede la mormânt, cu frică și cu mare bucurie, și a plecat să le reveste ucenicilor lui. Deodată că le-a întâmpinat Iisus și le-a zis: Bucurați-vă! Ele s-au apropiat ca să cuprindă picioarele și s-au închinat. Atunci Iisus a zis: Nu vă temeți! Duceți-vă, deci spuneți-vă fraților mei să merg în Galileea, acolo mă vor vedea. A noastră fără de lege a fost pricina care a declanșat această istorie a salvării. În marea sa iubire, găsită a Creatorul, soluția ispășirii în vremea îndurării. La Golgota s-a scris odinioară, istoria cea nemaipomenită, când Dumnezeu și-a dat Fiul să moară pentru omenire răsplătită. Noi eram morți în patim și păcate, trăim cu Dumnezeu în dușmănie, dar când a coborât viața moarte, ne-a înviat cu El pentru vecie. Prin mielul sfânt primit am întreaga omenire, prin jertfa sa supremă, prin sângele vărsat, adevărata viață, iubire și lumină, slăviți pe Domnul Slavei, Hristos a înviat!